Ceva se mișcă în umbră, ceva ce nu a mai fost permis să fie rostit cu voce tare în coridoarele puterii, acum iese la suprafață, picătură cu picătură, calculat, aproape prea perfect sincronizat. Suntem în 2026 și pentru prima dată în istoria modernă, oficial aleși ai celei mai puternice națiuni de pe pământ vorbesc deschis despre entități non-umane, nu în șoaptă, nu pe bloguri alternative, ci în fața camerelor de luat vederi, pe podcasturi cu milioane de ascultători, în fața Congresului Statelor Unite. Întrebarea nu mai este, există ele? Întrebarea este, de ce ni se spune acum? Ana Paulina Luna, membra Congresului American, fostă militară în forțele aeriene, nu folosește cuvântul extraterestru. Ea a ales un termen diferit, unul care deschide o altă cutie a Pandorei. Ființe interdimensionale. Pe podcastul lui Joe Rogan, în august 2025, ea a declarat că a văzut fotografii clasificate ale unor aeronave care nu au fost create de omenire, că a primit briefinguri în facilități de înaltă securitate, SCIF-uri, unde i s-a arătat dovezi ale unor fenomene care nu pot fi explicate prin fizica pe care o cunoaștem. Cita direct, că aceste entități pot opera în afara dimensiunilor de timp și spațiu pe care le cunoaștem. Ea conduce grupul de lucru al Camerei Reprezentanților pentru declasificare. În aprilie 2026, a cerut Pentagonului să predea 46 de videoclipuri UAP identificate de denunțători. Termenul a trecut. Pentagonul nu a livrat nimic. Luna a răspuns. Pentagonul nu mai poate să se ascundă de cererea noastră de documente și a promis o conferință de presă imediat ce materialul va fi declasificat. Ne ține în așteptare, ne ține captivi. La câteva zile distanță, J.D. Vance, vicepreședintele Statelor Unite, a făcut o declarație care a șocat deopotrivă cercurile științifice și pe toți cei care urmăresc fenomenul UAP. El a spus textual: "Nu cred că sunt extraterestri, cred că sunt demoni." Vance, catolic convertit, a argumentat că toate marile religii ale lumii au recunoscut dintotdeauna existența unor entități dificil de explicat, că atunci când aude de fenomene supranaturale, el merge în mod natural spre înțelegerea creștină, că există bine, dar există și rău. Savantul Avi Loeb, fizician la Harvard, a respins această interpretare, dar a ridicat o întrebare pertinentă. Oare Vance a auzit sau a văzut ceva în briefingurile clasificate care i-a colorat această perspectivă teologică? Gândiți-vă la implicații. Dacă un vicepreședinte al SUA numește public aceste entități demoni, nu o face ca simplă opinie personală, o face sau din convingere autentică, sau dintr-un scop. Ce scop? Să pregătească un cadru narrativ, unul religios. Unul în care orice dezvăluire viitoare să fie filtrată printr-o lentilă a fricii, a răului cosmic, a necesității protecției divine și, prin extensie, a puterii statului. Pe 14 februarie 2026, Valentine's Day, ziua inimilor, Barack Obama a intrat pe un podcast și a aruncat o bombă în direct. La întrebarea dacă extraterestrii sunt reali, Obama a răspuns simplu: "Sunt reali, dar nu i-am văzut." Internetul a explodat. Trump a ordonat imediat declasificarea fișierelor despre viața extraterestră și UAP-uri, invocând declarația lui Obama ca un moment de referință. A spus că Obama a dat din întâmplare informații clasificate, că acesta a făcut o mare greșeală. A doua zi, Obama a dat înapoi. A spus că a vrut să spună că, statistic, universul e atât de vast încât e probabil că există viață undeva, că nu a văzut nicio dovadă în timpul mandatului său că extraterestrii au luat contact cu noi. Dar roata se pornise, iar în mai 2026, Obama a apărut la emisiunea lui Stephen Colbert și a aruncat apă rece pe tot entuziasmul. Guvernul nu ascunde nimic semnificativ.
Contactul nu s-a întâmplat încă. 3 declarații, 3 mesaje diferite, același om. Coincidență? Sau o coregrafie perfectă pentru a menține publicul oscilând între speranță și îndoială, exact acolo unde e cel mai ușor de manipulat? Pe 12 iunie 2026, Steven Spielberg lansează în cinematografe Disclosure Day. Regizorul lui Close Encounters of the Third Kind și E.T. revine la genul care l-a consacrat, după aproape 20 de ani de lui David Koepp, cel care a scris Jurassic Park și Războiul Lumilor. La CinemaCon din Las Vegas, Spielberg a declarat: "Am certitudinea că există mult mai mult adevăr decât ficțiune în ceea ce veți vedea pe 12 iunie." Și a adăugat: "Cred cu tărie că nu suntem singuri pe pământ în acest moment." Filmul are ca premisă tocmai dezvăluirea publică a existenței extraterestrilor, ființe deja prezente printre noi, ascunse de o corporație puternică printr-o tehnologie avansată de manipulare mentală. Un denunțător fuge cu secrete percepția colectivă și mai ales de ce un film despre dezvăluire apare exact acum, în același sezon cu declarațiile Congresului, ale vicepreședintelui, ale fostului președinte și cu promisiunile administrației Trump de a elibera dosarele secrete. Există o operațiune despre care cercetătorii alternativi vorbesc de decenii. Se numește Proiectul Blue Beam. Teoria lansată de Serge Monast în anii 90 susține că elitele globale plănuiesc să pună în scenă o falsă invazie extraterestră sau o falsă a doua venire, folosind holografie avansată, manipulare electromagnetică a minții și o pregătire psihologică sistematică a populației prin mass media și cultura pop. Scopul? Instaurarea unei guvernanțe globale unice, legitimată printr-o amenințare cosmică fabricată. Priviți tabloul de ansamblu, un congres care vorbește de ființe interdimensionale, un vicepreședinte care le numește demoni, un fost președinte care spune că sunt reali, apoi că nu, o administrație care promite declasificări iminent, un film de 200 de milioane de dolari al celui mai influent regizor de știință-ficțiune din lume, lansat exact în această fereastră de timp. Toată lumea vorbește despre dezvăluire, dar nimeni nu dezvăluie nimic concret. Nu există o fotografie, nu există un corp, nu există o navă aterizată pe peluza Casei Albe. Există doar declarații, promisiuni, terminologie strategică, ființe interdimensionale, nu extraterestri, care ancorează fenomenul în afara sferei verificabile și îl împinge în cea a credinței, a fricii, a misticului. Poate că ființele există, poate că există dovezi reale, blocate de decenii în seifurile Pentagonului. Poate că Ana Paulina Luna a văzut cu adevărat ceva care i-a schimbat viziunea despre realitate. Sau poate că asistăm la cea mai sofisticată operațiune de pregătire psihologică din istorie. Un scenariu construit pe ani, acum activat sincronizat prin vectori politici, media și cultural. Adevărul e că nu știm. Și asta, exact asta, este miza. Cel care controlează dezvăluirea, controlează reacția. Cel care numește fenomenul, definește frica sau speranța pe care o generează. Noi, cei care urmărim aceste semne, avem o singură armă: să nu acceptăm niciodată primul cadru narrativ oferit, indiferent cine îl oferă. Acolo unde istoria oficială se oprește, adevărul începe.